Mi s-a descresat atmosferarul. Ce m-am bătat. Da, s-a dat drumul? Se filmează? Da, se filmează. Se filmează? O vreau pe aia cu roșu. Dubla 1. Vai. Portocală? No, domnule, hai să începem. Începem. Hai să dăm noroc cât mai putem. Cât mai putem, da. Stai tu pe roșu? Asta este, wow. Asta e măslină de aia cu ardei în ea? Asta e alcool cu pulpă. Asta e suc de portocale, ce este? Mă, interesant așa, paharul e fain. E Are și o promițător. nadă aici. O să pescuiești, mă. Miroase de aici a lime, adică... Și alcool. Dă la temelie. Mamă, ăsta la diabetul ăla e minune. Ce zahăr, ce zahăr a spus? Mult zahăr, are zahăr. E rece. E bun că e rece, e foarte bun că e rece. Chiar fresh. Uite ce-am găsit. Ca viermele Ai din viermișor? tequila. Nu ai viermișor? Am, e mai pe fund, e mort al meu. Bar n-am ce e, încerc să-mi dau seama ce beau. A, tu ai o vișină acolo, o cireașă, eu ce am aici? Da, mie mi-a spus măslină, păi ce dracu, E căcărează. de urs verde. Când vrei să faci limonadă fără apă. Nu mai ai apă și... Nu mai ai apă și stoci toate lămâile. Se simte ceva... Mergea de final asta. Da. Da, asta e finalul, nu? Sau e începutul finalului? Începutul finalului. Da, chestia asta roșie cum o beau. Încearcă să bagi limba până la ea. Hai. Hai că am un fir de păr. Parte din cocktail. Păi nu, dar de obicei când bagi limba dai și de un fir de păr. Ce e asta, ananas? Mango? Da, nu primim feedback. Nici băutura nu-mi dau seama ce e, nici fructul nu-mi dau seama ce e. Ah, fuck, man. Asta este alcool ascuns. Nu e, nu Da, e că e rău. rece, e E bun, fresh. Da, de vară, pe terasă sau pe o plajă. Deja parcă aud pescărușii. E să lași bea dimineața, când mă aștezi. A, fii atent care e codiță, mă. Ce? Asta. A, de... Ai băgat de un pahar? Te-ai spălat pe mâini? Ah, dai cu alcool, man. De ce pui întrebări ale căror răspunsul nu vrei să le știi? Are un gust groaznic, mie că o să vomit prin frângăreață. Așa, ca să nu se facă greață. Mă scuzați. Am alergie la lămâie. A mers suculețul, bun. Serios, vreau scopitoare să mănânc asta de aici. E păcat să o las. Aoleu. Cred că Dați-mi niște suc de soc să fac limonadă cu soc. Dați-mi un ghimbir să suc la el. Încep să-mi placă buzele mele. de ce am impresia că asta a fost cea mai slabă băutură. Ai. Da. Ține-te. Mulțumesc. Asta nu-i cu nimic confia, nu? Asta miroase bine, om. Miroase a lămâie. Aveți voi ceva cu lămâie? Lămâie? Da, aveți voi ceva cu lămâie. Se vede lămâia, se vede gheața. Este de aceeași culoare. Deci pun pariu că e aceeași băutură. Tot pe sucuri de citrice, cred că se pare că stăm. Tot pe rece, noroc. Noroc. O găletușă n-am primit și noi la îndemână. Da, presim că o să am nevoie. În caz că vreau să vă arăt iar cireașa aia confiată.
Miroase bine. La motorină. Mă, mi-am aminte de ceva caramele când eram mic. Nu știu, erau niște caramele. Gustul interesant. Parcă am mai avut ceva asemănător. Puii mei asta. Nu e așa lămâios. Ei, nu, frate, nu mai pot, man. Man, e lămâie pură. Păi de asta am băut când am fost răcit pentru gât. Mi-a făcut bine la gâlci. După 3 din astea, are nevastă mea intoleranță la mine. Mă faci să mă simt foarte bețiv, că tu te plângi de fiecare și mie îmi plac toate. Păi, e al doilea cocktail unde nu simt alcoolul și simt doar, nu știu. Păi cred că ăsta e secretul, să nu-l simți. Bă, dar nici să bagi lămâia în gură așa, adică dădea o lămâie, dădea așa cu, știi, venea cu spray de ăla ca la flori, pe lămâie cu vodcuță, nu știu. Se duce în picior. E ceva cunoscut. Cred că am mai gustat ceva băut. Tremuratul ăsta, da, dar nu Tremurate înainte sau după? nu știu de la ce e. Mi s-au lipit buzele de dinți. Aoleu, man. Mai e lămâi. Pare un fel de gin tonic, îmi place. Da, e aromat. Și e ceva sec. Își face efectul mai târziu. Tot suc și ăsta. Nu știu câte grade are, dar pare Da. lejer așa, consumabil, băubil. Pare că un IT și arată meseria. Pare, nu? Dar nu înțeleg ce gust are. Să-mi dau seama ce băutură e asta. Nu pare nimic cunoscut. Nu e nici gin, nu e nici vodka, nu e... Da, nu e. Bă, nu mai pot, îmi pare rău, e oribil. Iar mă faci să par bețiv. Bă, dar nu mai am maxilar, man, nu mai pot. Îmi salivează saliva. Eu oricum am plan să mă culc când mă duc acasă. Hai să bem așa. Să-i dăm capac? Hai. Îi dăm capac, acum oricum. Că tu cred că ai avut mai mult. Trebuie să bem și apa? Nu m-aș arunca, deja am început Hai să mă că simt. nu e. Nu e, mă, ce ai? Ok. La tine ți-au pus ceva în gheață, aia e. Începe să mă apese. Vezi? M-a trântit. Cița are în Rio de Janeiro pe câmpie să-ți facă cașasa pentru asta. Cașasa e român. Beau tot. E gheață. Beau tot. E Gheață gheață să topit. râgâi cu accent brazilian. Da, mi-a plăcut. Fresh. Mie nu mi-a plăcut. Da, de la lămâie, chiar. Cred că am răcit de la el. Hai. Ma. Norocul lămâia aia. Teria nu știu ce e, dar are un gust groaznic. Da. E făcută din trandafir, din ce dracu e făcută? Uzo e parfum. Este Am crezut că ești că n-ai COVID. Este la fel de oribil ca primul pahar. Mă simt ca o pasăre care nu mai știe să zboare. Acum cred că e. Ceva răcoritor, da? Da, În sigur. sfârșit. Mai răcoritor de atât nu cred. Dar și paharele sunt faine, mă. Auzi, trebuia să ne dai ca la emisiunea aia cu Black, bucătări, știi, smooth, câte o linguriță. Irish. Mamă. Să gustăm așa, să facem lingura perfectă. Deja suntem în etapa a doua, vorbește fiecare ce vrea. Deci că suntem căsătoriți de 30 de ani. Vorbim amândoi, ascultă vecinii. Miroasa vanilie. Nu mai are lămâie? Lămâie. Dar nu prea văd ce scrie.
Shanky's Dincolo, Whip. dincolo, Shanky's pe Whip. partea altă. Făcut în Irlanda. Black Smooth Irish. Irish, așa. Nu Irish. Irish. noroc. Irish sunt florile. Da. E vanilie de aia, de prăjituri. Bă, ăsta e bun, tare. Esența de Ăsta e vanilie. bun, tare. Ai gustat? Da. Mamă, ce măsă e asta? Bă, da, am zis că vreau de la de data Caramel. nu, pe ăsta îl vreau. Caramel sărat. Cozonac. Bă, la noi cozonacul, Miroase a cozonac. la noi cozonacul e cu nucă. A, e bun, man. Asta e... Aroma aia de caramele de la alcool, cred că e. De alcool de Cred că caramel. de aia îți place alcoolul când ești mare, că ai mâncat caramelele când ești mic. Când încă sunt mic, da. 35%. Caramele 35% și restul? Ăsta, Bă, de asta e bun. mamă, tare. e ca... Cum fac plăcintăresele alea, că ascund macul în cremă, știi? Are Dar gust după de- aia când râzi, se vede locul de dinți, știi? Ce mișto că ați luat un diabetic și la toate dulcegăriile. Da. Măcar putea să puneți câte o umbreluță, câte o cruciuliță, Da. ceva. Păi, dar eu nu simt alcoolul sau am eu o problemă. Tu simți alcoolul? Hai mă, că asta e ok. Stai, frate, că trebuie să mă ancor, să-mi pun centura, că... Ce, ești ca la autobuzul Codreanu, mă? Mă de ochi, ești prost. Bă, alcoolul ăsta îmi face frig. Ești tu bătrân. Așa e când se scurge viața din tine. Nu? Nu știu, mi-a zicea bunica mea să nu mănânc din cozonacul nefăcut, că mi se lipește de stomac. Și mâncai? Da. Nu. Da, că eram dispus. Nu e de mirare. Eram că- dispus. Nu e de mirare că ai ajuns la filmarea asta. Da, bă, e super tare. E fain. E mișto Da, rău. da, Din ăsta aș bea în continuu, vă jur. Mă, nu e rău, gustul chiar îmi place. Am băut ceaiuri mai bune. Dar mă omoară gheața asta. Deci de ce puneți gheață? Nu înțeleg. Eu sunt venit de la să nu- Ploiești. Gheața ta e greața. Greața? Gheața ta e greața. Nu înțeles. Cum am zis? Ai zis. Caramel, Greața ta bun. e gheața. E caramel. Eu am făcut niciodată o tită, dar cred că o să fac. Nu știu, se duce direct la urechea asta, ascultă urechile de la el. Deci începe din stânga și se termină în piciorul drept. Ce curaj. Vrei să-l dau și pe ăsta capac, așa e? Mamă. Singura mea mulțumire e că ăsta se face mai praf. Nu că pot eu, da. Nu pot de la gheață. De unde vin eu zice capac. Trebuie să-i dai capac. De unde vii din oală? N-ai un pai? Nu. Mă mai odihnesc totuși. E prea dulce. Tu nu știi să dai capac. Bă, dar nu pot extreme. Bă, Ăla era pe acru. prietenii mei de 17 ani au Pe, fric de tine. pe acru, asta a fost. Era aveam- pe acru și Nu ăsta este puteai. pe dulce. Pea. Sunt bucuros că nu mai am amigdale. Operație pe viu, mulțumesc. Te-ai grăbit. Păi, nu. Adică să termin cu răcoritoarele, poate ne dă și ceva de băut. Auzi, la voi capacul e sub presiune sau? Păi n-am simțit niciodată presiunea aia să beau. Nu? Eu am băut de bună voie, niciodată n-am simțit presiune. Ăsta mi-a plăcut maxim. Mișto rău. Să nu-i mai dai. Ăsta pare și de cursă lungă așa. Da, e la al patrulea când. Uite, ne da și fructe în sfârșit. Oho, facem o tartă.
Uite, alt pahar, ce mișto. E sucureț așa de tine. Mă, să știi că, uite, vezi, asta e fain la cocktailuri, că fiecare băutură vine cu propriul pahar, cumva. Ah, vezi? Sau pe un anumit stil. Și asta e mișto. E fain și se simte bine, uite. Bă, ăsta e bun. Ăsta miroase foarte bine. Ăsta miroase a portocală. Nu, ăsta miroase foarte bine. Aveți un pian, vă rog? Să cânte cineva la un pian. Deci asta e... Man, uite cum arată, e frumos. E elegant. E ce trebuie, e... Fără- De ce n-am avut numai de astea, S-ar vă putea rog? să fii bețiv dacă ai atâtea atribute pentru Cine? băutură. Tu. Dă noroc. Tăriile se mai schimbă între ele sau sunt siropuri diferite și aceeași tărie? Uai, Mămică! Teddy! Mămică! Uai! Mamă, m-am genunchiat! M-ai găsit acasă. Asta e whisky. Pălincă cu ce? Nu, e whisky. E pălincă cu portocală asta. Eu sunt român din ăla proștii care consideră că whisky miroase a plășniță. Mamă. Ia, încearcă. Ia. Da, dacă nici de la ăsta nu vomit. Da. E mișto că am încercat mai multe și o să vomit așa Pride. Are coajă de portocală. Eu prima oară coajă de portocală am văzut în anul 2000. Înțelegi? Bă, mie îmi luau E banane. nouă, Mie e îmi nouă luau pentru mine. banane de ziua mea. Deci. Despre ce vorbim. Exact. E portocală din aia nestropită, da? Bio. Da, se vede pe ea. Da. Arată bine. Păcat că... Bă, pentru mine că asta la urmă nu e așa de bine, că eu am amintiri neplăcute cu așa ceva. Mamă, pe ăsta nu sunt convins că o să-l pot bea. Asta a fost ca 3 degete Săptămâna băgate dintr-o asta. dată, nu știu de ce. Dar răsfirate. Da. Ce e? Știi ce e? E un fel de whisky. Un fel de whisky. Arată ca un whisky. Bă, ăsta e ultimul? E bun, merge. Mă bucur că ai încheiat așa. Te-a nimerit. Nu, mai gata, mi-am amortizat. Mi-am amorțit simțurile de la. Mi-am amortizat. Ce e ăla? Dar întoarce-l un pic pe parte. Confund cuvinte, Ăla e văd asta? culori. Adică din chestia aia mică tu ai făcut 2 pahare. Știi ce cred că ai băgat în el? Ai băgat ceva adeziv, că simt că m-am lipit de scaun. Vai, nu, e foarte... Mamă, de... Bă, e tare, mă, ce... Pușca lui Hector a spus în ăsta, bă! Problema nu e că nu mă pot ridica. Mă ridic, dar mă ridic cu tot cu scaun. Ce fac? Unde mă duc? Putem să beau asta toată noaptea? Bă, înțeleg că și eu aș bea asta după muncă. Stai un pic, e tare, man. Dar azi n-am muncit deloc. Aoleu. E un tonic de băuturi, de fapt. Acolo, în sticluța aia? Un potențiator de arome pentru băuturi. A, bine că tu știi. Ăsta știe, se pricepe. Da, mă pricep. E force multiplier. Mă bucur că am avut echipă lucrat, cu tine. Mă simt mult mai îmbogățit acum. Am lucrat o zi la bar. O zi? Da, o zi. Păi Am și fost cât ai barman. putut să înveți în ziua aia, fratele? Dai nu seama. ești- Ești gata? Când nu sunt gata. Aoleu, gheață. Să tăiem greața, am înțeles. Gata, am Tu ai terminat. terminat pe al meu, ăsta era al tău. Eu nu pot să-i dau capac așa. Nu, dar e prea dulce, adică Dă-mi-l mie. ți-l dau dacă vrei, dar Bă, bun. capac așa... Să rămână... Nu mai e nimic? Gata, am terminat? Doamne, ce bun e ăsta. Mai vreți unul? Cu lămâie. Ceva cu lămâie. Nu. E bun. Mamă. Gata. Mamă, gata. Domnul doctor v-a reușit această operație. Mă puteți număra.